renaștere. Eu m-am născut când vara lin apune, când frunza obosită spre rădăcini încet coboară sătulă de viață, de soare și de apă, tânjește însetată totuși spre patul de pământ. Ce stingere nu e și nici dezintegrare în neant, ci fabrică de viață, uzină silențioasă de rădăcini și ape, de îmbrățișări curate, învăluită pururi de negura călduță a bunului pământ, spre dulcea zbuciumare, mută și nevăzută, ascunsă în adânc, mister și legământ spre viață, prin drum fragil de lemn, spre soare iar se înalță, spre aerul din cer. Dar până când ia frunza, la ceas de primăvară, va reveni ca mugur avidă iar de cer, până când clorofila-i hrăni va iar cireșul, filtrând neobosită cu alte mii ca ea bagajul trist din aer, gigantic filtru, magică dializă, lăsând ca doar lumină și căldura în lume să plutească. Deci până la marea mare, ciclică renăscare în aer și în soare, tăcută, frunza, obosită, se lasă lin, încet, ușor, spre marea regăsire. Și împăcată și smerită, își numără în vers, dar invers, secundele rămase de fire, până la ultimul ei act, până la ultima plutire.